Bine v-am găsit, scorpioni. Voi face etalarea pentru relații luna martie. Voi începe cu un bărbat, fiindcă el a fost primul care a ieșit. Să punem această carte dacă tot a căzut. Este călătorul. Deci un bărbat scorpion, un aspect pe scorpion, care nu aveți o relație. Începem întâi cu cei care nu aveți relații. Da. Inima voastră este totuși gândul vostru, dar pare să vreți așa să-l lăsați deoparte. Este la o instituție de unde așteptați un răspuns legat de o femeie. În fața voastră aveți un secret legat de această femeie, un secret pe care îl aveți și care îl va face cunoscut femeii, un călător. Dar această femeie nu, am putea spune că nu dă prea mare importanță acestui secret. Cel mai important lucru pentru ea este această instituție. Deci, instituția este foarte importantă și voi păreți că lăsați această iubire și vă frământă mult secretul, vă preocupă. Secretul poate să vă aducă totuși și o alegere. Va trebui să faceți o alegere între două lucruri diferite, între două drumuri diferite, între viciu și virtute, două drumuri opuse, am putea spune. Acesta va fi alegerea voastră, va trebui să faceți această alegere. Dar pare să fie legată și de casă, de căminul vostru, de originile voastre sau de casa voastră. Deci secretul, va trebui să alegeți acest secret, gândesc eu, sau casa voastră. Să faceți o alegere. Casa este, am putea spune, norocul vostru. Țineți foarte mult la acest lucru, dar și la este, deci am zice, este inima voastră, norocul vostru, această casă. Este destul de importantă pentru voi. Va trebui să faceți totuși o alegere. Alegerea s-ar părea că vă este pusă de această instituție. Această instituție vă stabilește alegerea și, de asemenea, călătorul, cel care duce vestea de colo-colo, nu este un prieten, este o persoană care duce o veste, aduce noutăți, dar nu neapărat să vă fie prieten, deci nu vă este prieten. Este acel om care face acest serviciu. Vine și aduce o noutate, vine și comunică ceva, spune ceva. Acest om poate să vă aducă și noroc. Deci, noroc în această casă, legat de această casă. Aceasta a fost pentru un bărbat scorpion. S-ar părea că vă preocupă foarte mult casa. Mai puțin o relație cu o femeie, fiindcă totul trece prin instituție.
Deci această relație cu o femeie, să zicem iubirea, care apare, pare să fie mai repede legată de o instituție. Să vedem acum pentru o femeie. Deci o femeie care nu are o relație și cu un aspect important pe Scorpion, ce se întâmplă cu relațiile ei în luna martie? Ce lucruri importante se întâmplă? Pentru unii ies și lucruri mărunte, într-adevăr. Haide să vedem. Un prieten. Casă. Accident, obstacol, bani, secret și discuții. Haideți să luăm spre ce privește, pe spre un obstacol. Această femeie cu aspectul pe Scorpion știe că are un obstacol în calea ei. Obstacolul, cum să spun, o împiedică să se bucure de casa ei. O împiedică să se bucure de o vizită acasă. Poate acest obstacol stă în calea voastră și nu puteți să mergeți la părinții voștri. Vă împiedică să vă bucurați. Am putea spune că aveți un accident. Un accident care nu neapărat va duce o problemă foarte mare, poate fi și ceva minor, dar este ceva care vă împiedică, care vă creează acest neajuns, dar aveți totuși un prieten alături, un prieten care face legătura între acest accident și casa voastră, căminul vostru. Poate să vă aducă vești acasă, să vă aducă rezultatul sau să vă influențeze cumva, să vă susțină legat de acest accident acasă. Poate să fie un accident care se întâmplă chiar acasă. Deci, și acest prieten se interpune, deci el vă ajută, este alături de voi. Accidentul s-ar părea că o să vă solicite niște bani sau veți primi niște bani în urma acestui accident și va părea ca un secret. Va trebui să-l păstrați ca pe un secret acest lucru, să-l acceptați ca pe un secret acest accident. Obstacolul la fel este discutat de voi la telefon cu prieteni, prietene, dar și el va aduce tot un secret. Deci acest obstacol pare să aibă ascuns ceva și veți afla acest secret. Banii vă bucură în final că primiți acești bani, dar știți că secretul este legat și de acești bani. Prietenul vostru discută foarte mult cu voi la telefon și vă susține. Încearcă să vă ajute cu sfaturi, cu ceva. Deci aveți un prieten destul de corect, dar este legat și de casa voastră, de casă sau de casa părintească. Cam așa văd, nu pare să apară o relație cu un bărbat, este această relație cu un prieten. Este foarte importantă pentru voi acum acest prieten. Să vedem ce spun și runele. Secret. Raidoh, Ekvaz, Ing. Sigel și cam atât. Deci haideți să-l pun pe sigel, să-l pun pe ing, care este foarte bun, Eivaz, Raidoh, Perdoro. Această etalare pare să fie totuși cu un aspect negativ, dar aveți acest ing,
care el întotdeauna este o rună privită ca o rună a schimbării. Ea aduce schimbări, încheierea unor etape din viață, dar și schimbări. Și am putea spune că este o rună benefică, fiindcă dă acel, împrăște acel bine și transformă o etalare cu aspecte negative într-o etalare bună, pozitivă. Deci am putea spune că aveți o călătorie, o călătorie care vreți să o faceți. Așa cum am spus, ați vrea să mergeți probabil undeva, acasă, părinții sau casa voastră, și ceva vă stă în cale, acest obstacol. Deci este o călătorie care are ceva ascuns, un secret, fiindcă Perdoro reprezintă secrete, este într-o poziție răsturnată și el. Și am putea spune că ne trimite cu gândul la un secret care este legat de o persoană, un secret care vă face să vă dezamăgiți, să fiți dezamăgiți de ceea ce aflați. Dar acest secret poate să fie legat și de bani, să vă aducă, să ascundă un aspect financiar, ceea ce privesc banii. Deci poate să fie și un aspect legat de bani. Acest secret, lucru ascuns, vă dă deziluzii, dezamăgire financiară, poate să fie și o trimite la o răcire a unei relații, la o diminuare a interesului față de voi, a partenerului, o lipsă de înțelepciune folosirea forțelor oculte, fără să cunoașteți semnificația, fără să conștientizați motivația, dar eu zic că este un secret care îl ascunde această călătorie. Această călătorie ascunde ceva, este o călătorie care va avea probleme. Și aceste accidente s-ar putea să fie legate de această călătorie. Deci vă este ca un obstacol. Dacă acest obstacol este în calea voastră, este bine să acceptați situația și să fiți prevăzători, corecți și fermi în tot ceea ce faceți pentru a nu avea această situație cu o călătorie care să nu vă aducă nimic bine, să fie numai o călătorie care va aduce probleme, va aduce niște secrete, niște lucruri ascunse o situație nemulțumitoare. Deci sunteți atenționați, poate și legat de acești bani, accident, bani, secret. Deci se pot face multe, să zicem, idei. Acest accident să vă implice și cumva să primiți bani și să păstrați secretul accidentului sau nu, din contră, voi dați. Această rună vă spune păstrați-vă corectitudinea, fermitatea și totul va fi bine. Sigel mai dă și o tentă de victorie, de reușită. Veți avea o încheiere, ceva se va încheia în viața voastră, poate și această călătorie nefericită, dar veți avea o schimbare, o schimbare ca un fel de piatră de temelie în viața voastră. De acum încolo nu veți mai face anumite lucruri, deci mare atenție la ceea ce faceți, fiindcă vi se cere să fiți corecți și fermi în ceea ce faceți și vă așteptați la un schimb benefic în căminul vostru, la o schimbare, la o relație nouă, la o prietenie, la primirea unei vești bune în căminul vostru. Deci este un aspect foarte bun acest ing, deci schimbarea, alături de sigel care arată o stare de bine, vă preocupă sănătatea, dar nu aveți probleme de sănătate, am putea spune că puteți să vă acordați relaxare,
În loc să faceți această călătorie care oricum nu va aduce nimic bun, ea ascunde un secret, această călătorie. Secretul poate fi, eu știu, plecați la țară cu mașina sau mergeți nu știu unde sau veniți din altă parte, din străinătate, în țară și poate să aibă o problemă legată de hotărârile care se iau în ultim moment de foarte multe state, dar și un aspect care este ascuns legat de mașină. Poate nu este o mașină nouă, este o mașină veche și ascunde o problemă pe care nu o cunoașteți și care poate să vă creeze probleme pe această rută. Obstacole, bani dați, bani primiți sau ce faceți, puteți să dați bani dacă aveți probleme cu mașina. Deci este o călătorie care nu vă este benefică. Haideți să mergem la o persoană care are relații. Să vedem pentru cineva care are relații. Prima carte se pune în centru, deci o pun prima în centru. Aceasta ar fi aspectul important al relației. La baza pachetului, 6 de cupe. Vă preocupă, să zicem, partenerul. Ceva legat de copilărie, ceva care s-a întâmplat de mult, sau o relație care este mai de mult sau poate chiar vreți să ajungeți acasă la originile voastre. E, și iată că aveți aici destul de multe. Această relația voastră are în centrul ei un rege de bâte. Regele de bâte poate fi partenerul cu care sunteți în relații. Dacă sunteți femeie scorpion, poate că aveți o relație cu un leu. Acest personaj este un bărbat peste 50 de ani, regele de bâte, sau poate fi vorba de un părinte și chiar dacă sunteți în relație, vreți să ajungeți neapărat la acest părinte sau vreți să luați legătura cu el sau eventual să aveți, să zicem, fiindcă avem aici 6 de cupe, un aspect pe acest rege de bâte. Deci să aveți, să-l vizitați, să vorbiți cu el. El întotdeauna, am zice, promite ajutor în anumite situații. Se ajută în primul rând pe el. Deci am zice că este o persoană care vă vrea binele. Și totuși evaluați totul la un 10 de spade. Am zice că evaluați voi, scorpionii, această situație cu regele de bâte la o situație nefericită, la o problemă de sănătate, la o viață grea. Deci e un aspect care vă trimite mai mult la probleme, ceea ce gândiți voi legat de acest rege de bâte, se referă mai mult la probleme, chiar și la aspecte legate de conflicte cu persoane pe care le are în jur. Partenerul vostru evaluează totul la o călătorie, o prințesă de bâte. Poate fi un aspect pe berbec, dacă sunteți bărbați, poate aveți o relație cu un berbec, cineva care are un aspect pe berbec, dar este o prințesă de bâte, deci o femeie foarte tânără și dornică de călătorii, dornică de aventură,
Am putea spune că muncește, dar din cauza egoismului celorlalți și a dorințelor lor de ei de călătorie, de noutăți, nu dă importanță mare economisirii banilor și ea întotdeauna cheltuie cam mult și rămâne fără bani. Ceea ce sperați voi, scorpionii, sperați să scăpați de această lună în pești. Am zice să scăpați de bârfe, bârfe care pot fi legate de o perioadă când erați mai tineri, să scăpați de persoane care vă întind capcane, să scăpați de persoane care vă mint, vă lingușesc și vă ascund adevărul. Ați vrea să scăpați de această perioadă cu iluzii, amăgiri, persoane care vă creează probleme, să nu mai aveți legătură cu ei. În schimb, partenerul vostru speră să nu întâlnească o regină de spade. Speră să nu o revadă pe această femeie. O femeie în vârstă, cu părul alb, foarte exigentă, foarte severă, care aplică legea, este egală a regelui de spade, o femeie mentală. Nu puteți să vă bazați, am zice, pe sensibilitatea ei. Ea nu are această sensibilitate, ea cere întotdeauna corectitudine, respectarea legilor, o persoană foarte exigentă și am zice că nu ar vrea să aibă această relație, nu ar vrea să o reîntâlnească. Ceea ce arătați voi, arătați un nouă de spade, arătați un moment critic, un moment în care nu știți ce decizie să luați, vă dați seama că sunteți cumva sub o formă încolțiți de anumite persoane care nu vă vor tocmai binele, și încercați să luați anumite decizii, dar trebuie să țineți cont de sfatul acestei arcane, că este bine să vă ascundeți scopurile în fața celorlalți. Nu știți niciodată cine, când și cum vă vinde. Deci nu este bine să vă puneți la dispoziția celorlalți. Această teamă o arătați și celorlalți. Partenerul vostru, el arată celorlalți că face o alegere, că își dorește să facă o alegere. O alegere între bine și rău, deci o alegere în relație, în dragoste, în obstacolele pe care le aveți, vrea să facă o alegere. Întotdeauna este bine să țineți cont de faptul că această arcană arată că trebuie să faceți alegerea, nu scăpați fără să faceți această alegere și pe deasupra alegerea este bine să o faceți ținând cont de faptul că este bine să alegeți un lanț de flori, nu un lanț de fier. Să vedem ce spun șirmele pentru voi în relații. Ia uitați ce întârziere aveți aici, ce schimbări. Deci o lună foarte activă, multe schimbări, dar aceste rune aduc și o îmbunătățire a etalării, chiar dacă are aceste rune negative, fiindcă observați că sunt rune negative, dar și runele pozitive. Deci am putea spune că aici ceva se întâmplă cu relația, că vorbim de relații,
Este o rună care reprezintă munca, care reprezintă vitele, reprezintă acumularea, dar reprezintă și acea relație care se stabilește în timp, o relație durabilă. În această postură, din contră, arată o relație care începe să se răcească, o pierdere de energie și această tendință continuă și cu uruz de răcire a relației, de înstrăinare parcă. Deci uruz este o rună care este specifică boului sălbatic. Dar în această poziție ne trimite cu gândul la o persoană care vă dictează, care vă sfătuiește cum să vă trăiți viața, este o persoană egoistă și am putea spune că poate să fie în apropierea voastră, poate să arate o scădere de vitalitate, o problemă de sănătate, dar o pierdere de vitalitate cu acest Vunjo, care îl reprezintă norocul. Și dacă și el este că răsturnat și această chenaz răsturnată, am putea spune că arată și o relație care are tendința de răcire. Chenaz este o rună care arată flacăra inimii, căldura sufletească. Și am putea spune că, iată, această căldură sufletească nu aveți. Ați încercat multe, dar s-ar părea că ceva nu a mers bine. Ați mers spre o situație negativă. Este bine să lăsați să treacă posibilitățile care apar, deoarece poate să vă aducă probleme. Să vă pregătiți pentru o schimbare, în primul rând, o schimbare importantă, care să vă aducă o nouă turnură în viața voastră. Acestea ar fi aceste rune negative. Și chenaz pe deasupra arată că ați făcut multe în relație, ați încercat să aveți o relație stabilă, dar ceva nu a mers. Și acum este poate timpul să acceptați, să mergeți fiecare pe drumul lui. Și să vă pregătiți pentru o schimbare care va veni. În schimb, aici avem două rune de întârziere. Una reprezintă înghețarea unor relații, deci aceste relații îngheață. Nu mai simțiți căldura sufletească a celuilalt. Problemele sunt, să zicem, sfărâmate. Aici Hagal reprezintă grindina, deci un aspect în care ar trebui să vă asumați riscuri, dar este bine să gândiți aceste riscuri, fiindcă va trebui să le plătiți. Primiți poate o veste din partea unei persoane oficiale. Sunt amânări, obstacole, dificultăți în calea voastră de a rezolva această situație. În schimb, sigel poate să reprezinte și un moment în care aveți o cădere de energie, nu vă simțiți atât de bine, dar puteți să vă ocupați de sănătatea voastră, să vă acordați acel timp de refacere, de refacerea vitalității, de odihnă sau chiar să consultați un medic. Și totul va merge în final spre o schimbare. Aveți aici, așa cum am spus, două rune care vă susțin. Daeg, schimbare lentă și stabilă, Ing, schimbare benefică și Jifu. Deci am putea spune că această schimbare este lentă, nu puteți să observați când are loc această schimbare,
Dar este bine să acceptați această schimbare, să așteptați stările benefice, situațiile benefice care vor veni spre voi. Aceste situații benefice vor veni spre voi și sunteți susținuți să încheiați anumite activități pe care le-ați început, o încheiere benefică pentru voi și, bineînțeles, o schimbare, o piatră de temelie, o piatră de, cum să spun, de hotar în viața voastră. De aici încolo se va întâmpla altceva în viața voastră, va veni binele spre voi, binele în caminul vostru, în familia voastră, un aspect foarte benefic acest Ing și Gifu, care vă trimite cu gândul la daruri materiale, daruri spirituale, ceva care vă susține, poate chiar pentru unii, această relație care nu merge, poate să se îndrepte în final, după obstacole, probleme, chiar spre o logodnă, spre o căsătorie cu un prieten mai vechi, un prieten care vă susține și vă puteți baza pe el. Aceasta a fost etalarea, vă doresc numai bine!